la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vom vorbi despre evadarea prin vis. Atât de plăcută pentru foarte mulți oameni și în mod special o activitate de bază a copilului. Este sănătoasă în evoluția copilului, în dezvoltarea lui. Este acea joacă cu imaginația pe care o fac toți copiii și este de altfel foarte sănătoasă. Imaginarea proiectivă a unui viitor în care toată lumea îl place, îl iubește, în care obține succes, putere, toate lucrurile îmbătătoare de bucurie, de speranță și de optimism. Toată lumea a trăit aceste vise. Toată lumea s-a îmbătat cu imaginația plăcută a unui viitor minunat. Nu este nimic rău în asta, pentru că este baza speranței, baza planurilor pe care ne le facem pentru viitor. Până la urmă, parte din asta este și baza îndrăgostirii. Deci, da, avem foarte multă emoționalitate pozitivă sau cel puțin stimularea ei și generarea emoționalității pozitive printr-un astfel de vis. Este o mare diferență însă atunci când copilul crește și în mod normal sistemul lui neuronal, nervos, începe să perceapă realitatea obiectivă și începe să se raporteze la ea. Copilul începe să aibă responsabilități, dorințe practice, începe să-și provoace părintele la un feedback care să întărească relația de încredere și siguranță dintre ei doi sau ei trei. Însă, în situația în care avem o relație toxică și generează un complex traumă, o traumă complexă, visul devine o negare a realității, devine o evadare și o scăpare dintr-o realitate în care copilul se simte frustrat, neputincios și nedreptățit. Este o nevoie de a substitui realitatea prezentă cu un vis în care poate să-și obțină toate nevoile de care este privat în realitate. Iar asta nu este un lucru ușor de obținut. Dacă la început copilul își creează acest exercițiu de imaginație în care el se dezvoltă și când va fi mare, va fi un astronaut și toată lumea o să-l aplaude și o să-l admire că el a mers pe lună sau a mers pe Marte și a deschis noi orizonturi. Este un vis de grandoare, de preamărire, nu? Dacă la vârsta copilăriei mici acest vis este normal și sănătos pentru că motivează, ambiționează, creează o emoționalitate pozitivă către determinarea atingerii unui obiectiv. Atunci când copilul crește și creează acest vis ca să substituie durerea, frica, neputința din realitate, visul devine obsesiv și devine periculos. Substituie și ceea ce face este să evite conflictul, să evite contactul cu realitatea. Da, acesta este scopul lui, acesta este sensul lui. Cunoașteți adulți care la locul de muncă, pentru că se plictisesc foarte tare sau pentru că sunt copleșiți de sarcini sau pentru că s-au certat cu șeful, rămân și au acea reverie. Stau pe gânduri, privesc în gol și le este destul de dificil să se întoarcă la problemele pe care le-au de făcut. În zona de adult se întâmplă acest vis reveric, această refugiere în
vis în imaginație în situații extrem de stresante, ca o decuplare care permite repoziționarea față de realitate. La un adult cu dezvoltare armonioasă, echilibrată, aceste vise sunt foarte rare și numai în situații critice, amenințătoare, periculoase. Problema și motivul pentru care discutăm astăzi despre acest lucru este că în complex traumă, această evadare în vis devine o normalitate. Se întâmplă din ce în ce mai mult, din ce în ce mai des și preia complet funcțiile realității. Practic, acel copil învață să evite, copilul care abandonează, cum spuneam într-o ediție anterioară, demisionarul se refugiază în vis. Nu mai vreau să știu, nu mai vreau să aud certuri, nu mai vreau să-mi fie frică, că certurile lor o să ducă la despărțire, la dezastru. Nu mai vreau să-mi fie frică să nu fiu bătut, să nu fi greșit. Nu mai vreau să-mi fie rușine. Nu mai vreau să fiu eu vinovat pentru tot ce se întâmplă în jurul meu și în același timp extrem de neputincios și frustrat din cauza neputinței. Ca atare, visul e mai bun. Visul substituie toate astea, pentru că dacă mă simt neputincios în viața mea, dacă nu-mi pot confrunta părintele care a fost nedrept cu mine, care m-a acuzat pe nedrept, care m-a pedepsit pe nedrept, nu-l pot acuza, pentru că asta ar fi dezastru, ar fi destrămarea familiei, m-ar da afară din casă, m-ar bate, este dezastruos per total. Sunt cu minte și visez. Problema cu visul este că oferă satisfacție în moment. Adică n-ar exista această strategie și acest mecanism dacă n-ar avea beneficii. Începe și visează, se decuplează de la momentul actual. Țipetele părinților nu mai sunt atât de amenințătoare. Își imaginează cum în viața lui, când o să fie mare, o să aibă o familie în care toată lumea o să zâmbească și o să fie fericită și nu se întâmplă nimic rău. În timpul ăsta demisionează de la prezent. Nu mă înțelegeți greșit. Niciun copil nu poate gestiona conflictul părinților săi. În primul rând pentru că părinții nu-l lasă, în al doilea rând pentru că nu-i treaba lui. Nu-i treaba lui nu pentru că n-ar avea dreptul să intervină, ci pentru că niciodată un copil nu poate confrunta de la egal la egal un adult și mai ales părintele său. Părintele în viața copilului are rol de autoritate supremă. Ca atare, de multe ori o să vedeți copiii și o să tot auziți. Copiii se supun părintelui. Dacă părintele așa spune, așa este, e unica lor realitate. Dacă părintele îi cere ceva, chiar dacă nu-i convine, bombăne, se opune, se nu știu ce, tot asta face pentru că i-a cerut părintele. Dacă părintele îl face, se simte vinovat și rușinat, așa se simte. Pentru că a zis părintele și înseamnă că părintele știe mai bine. Copilul în naivitatea lui și în limitarea sa conform vârstei acordă părintelui încredere totală, supunere totală, practic se donează părintelui său și ca atare, de asta și spuneam în edițiile anterioare, este extrem de ușor pentru părinte să abuzeze copilul, chiar și dacă nu-și dorește chestia asta, chiar dacă nu este conștient că face asta, o face, pentru că copilul nu-și aparține sie și copilul aparține părintelui întotdeauna. De asta și în terapia familială, în care există probleme vis-a-vis de comportamentul copilului față de teme, de școală, de asumarea responsabilităților, întotdeauna aducem în vedere faptul că
toate lucrurile pe care le face un copil le face pentru părintele său. În momentul în care părintele său nu numai că nu apreciază acest lucru, dar nici nu validează, nu spune, da, bine, pe asta ai făcut-o bine, dar pe asta nu, trebuie să mai încerci aici și nu aici. Părintele invalidează în totalitate toată activitatea copilului, toată acțiunea copilului, toată existența lui. Neputând confrunta părintele, în realitate, neputând gestiona un conflict al părinților în mod real, copilul fuge. Nici n-ar trebui să o facă. Copilul nu este nevoie să gestioneze conflictul părinților. Copilul nu este nevoie să gestioneze o familie disfuncțională, o relație toxică. Nu este treaba copilului să înțeleagă măcar că este toxică. Dar copilul o știe. La nivel intuitiv, copilul știe când nu e bine. Încearcă în metodele lui pe care le are la îndemână, într-un fel sau altul, fie manipulare, fie provocare, fie opoziționism, fie supraadaptare, copilul încearcă să gestioneze situația. Scăparea în vis, această escapadă minunată pe care o face copilul în vis, este când nu poate, când le-a încercat pe toate și nimic nu mai merge. Copilul să gestioneze situația înseamnă copilul să gestioneze propriile emoții, să caute strategii și soluții reale de a face față. Mult prea mult pentru vârsta lui de dezvoltare, dar este ceva ceea ce realmente poate să facă. Poate, după conflict, până la cearta următoare, care știe că o să vină, să întrebe părinții, să vorbească cu ei, să caute repere. Da, este foarte posibil să nu primească răspunsuri. Este foarte posibil să fie gonit și să-i se spună, nu-i treaba ta, nu te băga. Lucru care îl va face să se simtă și mai mic. Dacă are o vârstă la care își permite să întrebe părintele, se va simți respins, denigrat, poate chiar umilit, poate chiar trădat. Că părintele nu împărtășește lucrurile importante, nu împărtășește sentimente, dorințe, așteptări, frici. Este normală dorința copilului ca părintele să împărtășească cu el perspective de viață, idei, dorințe, așteptări. Și, mai mult decât atât, copilul are nevoie de la părinte de modele de gestionare a situațiilor critice, de modele de gestionare a conflictului. Ce facem când ne certăm? Până unde merge o ceartă? Ce este normal să existe într-o familie și ce nu? Are nevoie de repere reale, nu povești, nu fantasme, nu visele părinților, nu scăparea și escapada într-un vis al părintelui care nu se potrivește cu realitatea. Are nevoie de soluții reale, iar fuga în vis nu face altceva decât să ofere o soluție mulțumitoare, satisfăcătoare, prin care toată durerea, frica, suferința, neputința sunt drenate prin acel vis. Are un dublu beneficiu. În realitate este cu minte și nu deranjează pe nimeni și ca atare nu îi se poate reproșa și acuza nimic. În lumea viselor și la nivel hormonal, la nivelul creierului, se eliberează serotonină, care compensează durerea și frica. Le îndulcește, le îmblânzește. Nu mai este totul atât de greu de dus. Problema reală este când copilul crește și păstrează aceeași fantezie. Nu neapărat că este una singură. Nu neapărat că subiectul visului este unul singur.
ci același mecanism din nou și din nou. La fiecare ceartă evadează în visare. La fiecare situație pe care nu o gestionează, îl copleșește, are emoții negative, se sperie, se duce în visare. Nu știu dacă știți, dar cam așa se dezvoltă schizofrenia. Un vis reveric care intervine cu realitatea, atât de mult interferează cu realitatea, încât ajunge să astupe și elementele din vis sunt percepute, văzute, mirosite, auzite exact la fel ca realitatea. Halucinațiile vizuale, auditive, toate sunt bazate pe un vis. Un vis menit să compenseze durerea, rușinea, vinovăția. Presupunând că nu ajungem până la dezvoltarea schizofreniei, acest vis care contracarează realitatea, când copilul crește și se refugiază în vis, se izolează, bineînțeles că vor veni acuzele părinților că tu nu te implici, tu nu faci nimic, toată ziua stai cu ochii pe pereți, în o oră tu te uiți pe geam, nu-ți faci treaba pe scurt, nu ești responsabil. Adică nu demisionează doar de la gestionarea emoțiilor sale, ci demisionează și de la realitate, pentru că și-a pierdut încrederea în personajele din realitate, în oamenii din jurul său, în aparținătorii săi, în părinții săi, frați, surori. Nimeni nu mă poate salva, nimeni nu poate schimba situația. Orice aș face, orice aș gândi, totul conduce în același loc și atunci renunță la realitate. Acuzele sunt din ce în ce mai multe, retragerea este din ce în ce mai mare. Visul este din ce în ce mai satisfăcător. Mai pe o durată mai lungă, mai frecvent, mai insistent, mai obsesiv. Ajunge să devină obsesiv, devine o adicție. Nu este obsesivul compulsiv din tulburarea obsesiv-compulsivă în care ideile sunt intruzive. Visul ajunge să fie intruziv în parte de halucinații, schizofrenie, în parte de relativă normalitate, când e un mecanism de apărare, de negare și de evitare, nu până la disociere. Visul folosește pentru a face față. Cu cât este mai presantă realitatea, cu atât mai mult fuge în vis. Problema reală este că ajunge să nu mai poată gestiona realitatea în cele mai mici aspecte ale ei. Nu poate tolera un conflict, nu poate tolera o voce ridicată, o contradicție de idei și nu poate lua decizii. După cum vedeți, implicațiile sunt majore și efectele sunt foarte periculoase, pentru că aceste fantezii le are toată psihopatia. Toată psihopatia, acel copil blocat în relația toxică, care ajunge să nu mai aibă nicio șansă în relația cu părinții lui săi. Durerea este atât de mare, copleșitoare, frica, neputința este totală. Dezvoltă tulburarea de personalitate cu fantezia inclusă. Fanteziile pot fi despre iubire, despre familie, despre bani, succes, despre a fi acceptat, validat de toată societatea. Ideile de grandoare, evident, pot să fie și despre dreptate și răzbunare, justițiarul, Batman și nu numai el. Pot să existe și vise în care nu se termină bine. Ați fi surprinși câte fete au visul cenușeresei.
poate vă miră, dar acest basm nu e un basm, e menit să se termine frumos, dar nu e un basm frumos. Implică trădare, competiție, rușine, implică neputință. A venit un prinț, a văzut-o și a luat-o de nevastă. Ea nu a consimțit, nu i s-a cerut opinia, nu a existat o perioadă de cucerire, de cunoaștere, de alegere, nu au existat mai multe opțiuni din care să aleagă. Ca atare, basmele astea cu care au crescut și cu care încă sunt crescuți copiii, vis-a-vis de povești plecate din rușine, dramă și vinovăție, care presupun o îndrăgostire pe loc, în care, nu știu, te străfulgeră ceva și dintr-o dată ești îndrăgostit și au trăit fericiți până la adânci bătrâneți, este exact sursa acestor vise de evitare. Fuga în vis, în care totul este posibil, în care sunt validat, iubit, în care lucrurile se întâmplă bine și ghiși ce? Rămân bine. Că problema asta este. Să rămână bine. Nevoia de siguranță, nevoia de iubire și de apartenență, de stabilitate. Nu e nimic rău să-ți dorești toate lucrurile astea. Nevoia în sine există oricum și dacă ți-o dorești și dacă nu ți-o dorești. Când este profund neglijată, ca într-o relație de complex trauma, o relație toxică, ajungi să visezi doar ca să poți să existi, măcar într-un univers fantasmatic. Se întâmplă de mult prea multe ori. Iar un vis de genul cenușăreasa este exact visul care orbește în gaslighting-ul și love bombing-ul pe care îl face narcisicul. Este exact vulnerabilitatea pe care o speculează psihopatul. Crezi într-o poveste? Care-i povestea? Ne-am îndrăgostit la prima vedere și vom fi fericiți pentru totdeauna și mereu. Ghici, îți ofer asta. Eu ți ofer, nimeni altcineva. Tu mi-aparții mie, eu ți-aparțin ție. Împreună suntem unul. Sună de Hollywood sau mai bine zis de Disney. Da, este celebrul film din Disney care poartă mai multe nume identificate pe diverse povești. Basmul e același și este exact același pe care îl folosește și psihopatia. Vedeți, în complex trauma, multe puncte se regăsesc în comun cu psihopatia, pentru că foarte mulți copii care au trăit complex trauma ajung să dezvolte psihopatii. Dar nu numai atât, chiar și cei care nu dezvoltă psihopatie, visul acesta îi antrenează, creează dependență. Am nevoie de doză de serotonină ca să mă simt bine, ca să pot să exist, să pot să merg mai departe, să pot să trăiesc mai departe, indiferent ce se întâmplă. Ca atare am nevoie de asta. Și încă o dată, și încă o dată, și mai mult. Până când? Până când se face adult, cade într-o capcană a unei psihopatii, face un copil și aplică același tratament. Ca să nu mai zic, copilul care se naște va trebui să respecte aceeași poveste. Va trebui să respecte visul. Și de obicei, fiind compensator, este visul perfecțiunii. Aș putea să speculez că următorul vis al copilului va fi grandomania narcisicului. Logic,
încolo se duc lucrurile. Complex trauma nu este de glumă, nu este un moft, nu este o minimalizare și nu este ceva care să fie așa, nu știu, ca și cum ai o răceală și ți-a trecut. Este un lucru serios și grav pentru că schimbă personalitatea și nu numai atât, schimbă tot viitorul, toată perspectiva viitorului și dacă se vor naște copii ulterior, se vor naște perpetuând aceeași traumă fără ca ei să fi fost acolo. Sau repetând in vivo, în realitate, aceeași traumă pentru a-i lipsi și pe ei de șanse. Tocmai de aceea discutăm despre elementele și efectele pe care le are complex trauma. Ca să știm de ce să ne păzim, ce să vindecăm, ce să salvăm și întotdeauna să știm că avem alegere. Avem dreptul de a alege oricum a fost trecutul nostru. Viitorul ne-l putem alege. E în decizia noastră responsabilă de adulți. De data asta, adulți maturi și nu adulți copii. Sunt psihologă Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.